Cea de-a șasea reuniune a Consiliului Consultativ al Strategiei Uniunii Europene pentru regiunea Dunării a avut loc ieri la Palatul Ghica. Întâlnirea a reunit specialiști din Germania, personalități din mediul academic, reprezentanți ai mediului de afaceri și parlamentari, printre care și deputatul Nicolae Florian, inițiatorul Catedrei Internaționale Onorifice pentru Strategia de Dezvoltare a Dunării. La București, ieri, a avut loc reuniunea Consiliului Consultativ al Strategiei Uniunii Europene pentru regiunea Dunării, la Casa Dunării, situată în Palatul Ghica, a avut loc cea de-a șasea reuniune a acestui Consiliu Consultativ pentru Strategia Dunării, susținerea strategiei de dezvoltare a regiunii Dunării. Această strategie a Uniunii Europene pentru regiunea Dunării este un instrument comunitar de cooperare macro-regională, care a fost promovat la nivelul Uniunii Europene în anul 2011 de către România și Austria. Reuniunea s-a dovedit a fi un schimb de experiență între partenerii SUE, noile evoluții privind revizuirea și ameliorarea sistemului de guvernanță a strategiei Dunării și rolul important pe care societatea civilă îl are în acest sens. Implementarea acestor proiecte au în vedere aceste patru axe prioritare, dintre care conectivitatea, care înseamnă lărgirea șenalului navigabil, transportul intermodal în porturile riverane Dunării, și anume transportul pe apă să poată să fie conectat la transportul pe cale ferată și transportul rutier. De asemenea, este vorba de proiecte pentru protecția mediului și protecția calității apei pe Dunăre în situația noastră, iar România face parte integrantă de acest proiect. De asemenea, se are în vedere și creșterea prosperității în regiunea Dunării și Uniunea Europeană ține cont de faptul că România se află într-o zonă dezavantajată și sunt convins că o să se implementeze proiecte pentru susținerea cetăților port riverane Dunării. Parteneriatul strategic al Dunării reunește reprezentanții autorităților publice, locale și regionale, ai mediului academic, ai mediului de afaceri și reprezentanții ai societății civile prin organizații non-guvernamentale active și preocupate de ridicarea nivelului de trai al cetățeanului din bazinul dunărean.